aflăm acum la terminalul de feriboturi din Bandace, pentru că am inclus în itinerarul nostru de călătorie și insula Pulau Vechi, cum se spune în indoneziană, cunoscută sub numele de Sabang. Este insula spre care ne îndreptăm acum. Aici este un loc în care, o sală de așteptare unde am fost ghidați. Am cumpărat biletele, un drum către, deci un dus către insula Sabang este 100.000 de rupii, deci 27 de lei. La biletul normal puteam să luăm, dar ne-am prins după aia, puteam să luăm mai erau încă două tarife, 110.000 și 115.000. Da, nu era o diferență semnificativă. Semi-VIP și VIP, ceva de genul ăsta. Nu știu ce înseamnă exact, nu era o diferență semnificativă. Probabil că aveam cabină separată. Noi aici vom sta într-un compartiment comun, într-o cameră comună, avem locurile 37-38. Am vrut să schimbăm biletele, să luăm dar când am văzut că ne-au fost alocate locuri. Și din ce am înțeles, ar fi vreo oră jumate. Deci nu e o problemă prea mare și până la urmă să stai și cu localniții nu e o experiență urâtă. Că nu... Orice se întâmplă aici și pe oriunde mergem înseamnă experiență și pentru noi experiența asta ne încarcă pozitiv, indiferent că până la urmă este o altă lume, o lume pe care încercăm să o înțelegem. O lume diferită, evident. Văd aici în anul 2025 și parcă reușește să-mi transmită cumva România anilor 90. Da. Pada pukul 10.00 bagi penumpang yang telah memiliki tiket dipersilakan boarding. Sekali lagi kami beritahukan kepada penumpang kapal cepat ekspres Bahari 5F yang akan berangkat tujuan pelabuhan Palawan Sabang pada pukul 10.00. Acesta este feribotul cu care vom merge către insulă. Ne pregătim de îmbarcare. Meșu ține strâns biletele să nu le pierdă. Păi cum? Mai merg la insulă. Ne plângeam că nu am luat bilete la VIP, dar cred că ne-a dat... Erau prea VIP. Suntem într-o zonă unde se pare că stau europenii, deci ne-au dat tuturor... Sunt și scaunele mai confortabile, aer condiționat. Avem și muzică. E chiar foarte bine aici. Acesta este tuk-tukul cu care vom merge. I miss you. Asta ar fi foarte bună pentru luna de miere. And then they put this down, right? It's okay, it's okay. Yeah. Omul trebuie să se facă așa. Ok.
n-am mers niciodată cu tuk-tuk-ul, e prima oară. Într-o zi poți face un tur al insului. Da, dar nu avem decât 2 zile și să vedem ce putem face. Îi spunem să ne dea numărul de telefon și îl contactăm pe WhatsApp. Avem număr. I have your number from Mulia. Wow! E foarte mișto cu tuk-tuk-ul. Îmi place tare mult. Acestea sunt bagajele noastre. Nu sunt chiar înghesuită. Acum, aici este loc pentru bagaje, sub scaune. Deci tuk-tuk-ul ăsta e convenabil pentru 2 persoane. Dacă sunt și bagaje, dacă nu sunt bagaje, merg și 3 persoane. Dar pentru o călătorie confortabilă, 2 persoane sunt suficiente. De la port până la cazarea noastră facem cam o oră. Noi suntem cazați în zona, sau vom fi cazați în zona Ivoi. Este o zonă mai turistică, o zonă unde se poate face snorkeling direct de pe plajă. Thank you. Am oprit puțin să ne relaxăm un pic, să bem ceva. Un suc de cocos. Un suc de cocos. You have two coconuts, sir? Vrei? Da. Yeah. Yeah, okay. Dua, yang bagus ya. You Este foarte frumos aici pe terasă. Suntem pe insula Veh sau Sabang, cum îi se spune în traducere din indonezian. Această insulă este poziționată în vârful cel mai nordic al insulei Sumatra, în Indonezia, în Marea Andaman, care este mai cunoscută pentru frumusețile și insulele din apropiere. Această insulă este una dintre cele pe care cred eu că merită să o explorezi dacă îți dorești relaxare, dacă îți dorești snorkeling, scufundări, iar dacă nu vrei să cheltui foarte mulți bani, ca în alte insule ale Asiei, zicem noi că această insulă este o opțiune excelentă unde le poți îmbina pe toate. Aici prețurile, cazarea și mâncarea sunt mult mai accesibile. Foarte accesibile, da. Da.
Această zonă, ca și orașul Banda Aceh, are o cafea excelentă. Încă n-am apucat să savurăm. Suntem aici la prima noastră cafea de pe insulă. Am început să savurăm. Dar știm cât este de bună cafeaua în Indonezia, pentru că am mai savurat Anul trecut, da. anul trecut și cafea neagră. Este, în general, aici să bea cafea neagră. Este o cafea tare, strong, cum se zice, pe care o puteți consuma aici sub formă de diferite rețete. Sunt unele care au și arome. Și mâncarea este aici excelentă. Când explorați insula trebuie să aveți totuși o ținută decentă, să purtați un tricou, pantaloni mai lungi. Da, suntem încă în zona musulmană Da, și... pentru că este o insulă predominant musulmană. Da. La fel ca și Banda Aceh. Dar există aici și plaje turistice. Noi ne-am cazat undeva pe insula Iboih, care e una dintre cele mai turistice plaje ale acestei insule, într-un bungalow. Motivul principal fiind acela că prețurile pentru scufundări în centrele de scufundări de pe plajă sunt mult mai mici decât în alte părți ale Asiei. Da. Noi avem, încă n-am ajuns la cazare, dar din câte m-am documentat, am văzut că poți să faci snorkeling direct de pe plajă, care este foarte aproape de bungalourile unde ne vom caza. Toate aceste lucruri sunt la îndemână, la prețuri cum nu se poate mai rezonabile. Există și, se spune că aici există și foarte multe plaje secrete. Nu știu cât de secrete sunt, nu știu cât de ascunse sunt. Acum, na. Dar plajele Reclama la care, e sufletul comerțului. Da, plaje la care poți să ajungi închiriind un scooter, poți să ajungi pe cont propriu. Acum nu știu cât de repede le găsești, cât de secretă e plaja, în funcție de cât de secretă e, probabil. Nevoie de papuci aici. E caldă? Da. Foarte bună pentru snorkeling, abia aștept să mă bag, dar într-adevăr este nevoie de papuci, pentru ceva prieten. Da, trebuie papuci de... Deci o să folosim papucii ăia la greu. Te m-aș plimba cu barca. Deci cam așa arată locurile unde stăm noi. Iar Aici e locul unde se mănâncă. stăm la vreo 20 de metri mai în față. Da, deci aici avem un mic restaurant, deci e o cazare care are și restaurant și o cafenea. Între ora 8 și 20 văd că este deschisă. Da, și acum merg să vă arăt un pic și unde avem noi cazarea. Aici unde sunt scaunele astea albastre. Aici o avem. Deci aceste două căsuțe, cea din dreapta, asta e a noastră. Deci, cam așa ceva. Este în Sabang, Pulaueh, insula. Este, stai respirația, este superb. Adică și snorkeling-ul. Mâine vrem să facem o excursie. O prima parte va fi de văzut delfini, a doua parte va fi o excursie pentru snorkeling și să vedem în funcție de preț sau ceva să fac și eu prima oară în viață niște scuba diving după masă. Sper să reușesc. Parcă nu-mi vine să cred că zona asta a fost înmăturată de tsunami în 2004. Și un tsunami de 35 de metri. Deci aici era sub apă tot, inclusiv vârful copacului. Aici a fost sub apă. A fost totul terminat aici.
bate un pic vântul. Da. Da, corale, scoici. Păcat că nu-i putem lua, că odată că nu avem voie și a doua că cântăresc la bagaje. Dar coralii nu ai voie să-i scoți din țară. Chiar dacă sunt pe plajă, morți, nefolosiți, nu ai voie să-i scoți. Dacă observați, ăștia sunt corali. Și stau într-o scoică, o să vă arăt eu cam mâna mea cam cât e, atâta. Deci asta este o scoică. Nu știu aici cu coralii cum este, dar în Thailanda regulile erau foarte stricte. Și aici Erau sunt chiar- la fel, anul trecut. Nu știi că ne-a spus până la urmă că noi am vrut să aducem și până la urmă ne-a spus că bine am făcut, că nu aveam voie să-i scoatem. Deci cazările sunt superbe aici. Sunt, după buget, probabil astea de aici mai luxoase sunt un pic mai scumpe, cred, dar nu sunt prețuri foarte mari. Deci noi la căsuțele acelea care le-ați văzut, Imediat unde vă stăm spun noi cât în am plătit. căsuța aia, Imediat vă spun cât am plătit în lei. da, păi, Imediat. oricum prețuri pentru noi, prețuri bune. Deci am plătit pentru acele căsuțe Da, Apollo, bungalouri Apollo. 9.000 de rupii, 100.000 de rupii sunt 27 de lei. Și vă fac și calculul. 27 ori 8. 216 lei. E, 216 cumva vreo lei. 230 de lei am plătit pentru 3 nopți. Da, pentru 3 nopți, vă dați seama că totuși 76 de lei pe noapte de o cameră dublă pe malul mării. te trezești cu marea. Și poți face snorkeling. Da, snorkeling. direct La din ora mare. asta se poate face snorkeling, dar nu se poate intra pe aici, că e fluxul, deci e jos, apa e jos și când se va urca, atunci se va putea pe aici. Dacă nu, se poate mai pe acolo, în zona aia. Există un canal pe care se intră. Nu pentru picioare ar fi pericolul, pentru că aveam papuci, dar e pericolul pentru corali. Și oamenii ăștia țin foarte mult la corali și călcând pe ei se rup. Și îi omorâm și e păcat. Și atunci se poate intra spre snorkeling mai pe acolo. Și asta vom face noi. Dar după ce mâncăm. Acum ne-am pus la masă. Asta este priveliștea pe care o avem Da. aici de la masă. Aici am văzut porție, Hamacele- era o porție, Laura și-a luat o porție de pește, ceva de- pește cu creveți, nu știu cu ce a luat, ceva în jur de 40.000 de rupii. Adică Deci, în jur de 13 lei o porție. nu, chiar mai puțin, vreo 12 lei porția așa. Eu mi-am luat, bineînțeles, niște pui, că nu mănânc pește, și tot 40.000 de rupii și ea și-a mai luat o salată de fructe. Și un suc de Și mango. ne-am luat și niște sucuri. Ea un suc de mango, eu mi-am luat de ananas. Deci au și aici toate cresc lângă noi. O să vă arătăm, o La să cazarea filmez. noastră La sunt, cazarea noastră avem un cocotier cu nucile de cocos chiar lângă noi, le putem lua cu mâna din pom. Adică mai exotică decât așa, nu știu dacă există. Mai ieftin decât atât, nu știu dacă există. Bine, Există, da. asta Aici în zonă sunt, cum spuneam, și plaje secrete. Mi-aș fi dorit să ajungem la ele, numai că noi nu avem timp suficient, noi nu avem decât 2 zile întregi la dispoziție, pentru că am luat aici doar 3 nopți. da, aici am luat 3 nopți pentru că Crezând că nu o să avem ce face în zonă. Asta ca să vă faceți o idee, deci noi excursia noastră toată are vreo 20 de zile și nu putem sta prea mult într-un loc pentru că sunt așa de multe de văzut că în mod normal ne-ar fi trebuit, cred că 3 luni să stăm aici. Poate chiar mai mult. Da, dar deci pentru doritorii de excursii cu buget redus este raiul de pe pământ aici. Deci inclusiv ne-a spus gazda noastră de aici că au plecat acum ieri sau nu știu când au plecat un grup de polonezi, 4 cred că au fost, care erau motocicliști, veniți cu motocicletele lor din Polonia și care sunt plecați de acasă de 2 ani.
și fac turul prin toată lumea. Și caută tot așa locațiile frumoase și ieftine. Și asta este una din locațiile care îndeplinesc ambele criterii. Deci este și foarte ieftin și îți ia respirația cât de frumos poate fi. Da, cea mai scumpă parte, cea mai costisitoare parte a acestei excursii o reprezintă avionul, dar dacă știi cum să Da, costisitoare fii flexibil. e așa relativ spus, pentru că, de exemplu, Laura e maestră în a vâna cursele mai ieftine sau mai... Mă rog, nu știu cum se poate spune că, adică poate pentru unii ieftin, pentru unii înseamnă scump. Noi am plătit pentru o cursă din Atena până în Kuala Lumpur 440 de euro, dar despre De persoană. de persoane. Dar despre costuri o să vorbim într-un alt vlog. Da, în care vom pune toate costurile excursiei defalcate așa pe bucăți, ca să vedeți cam cât am cheltuit și cam cum se poate face o excursie superbă și cu bani puțini. O excursie cât o vacanță la Mamaia. Cât un sejur, practic. Cât un sejur la Mamaia. Ne-a sosit comanda. Sucul meu de mango și sucul Ăla e al meu de ananas. Avem și un vizitator aici. Mai avem pe cineva la Nu poate masă. să reziste ispitei. Așa. Miroase pește Asta e ce mi-am luat eu. Bine, i-am dat ei creveții aia. și niște orez am luat de la Mișu. Da, că în porția ei nu era trecut orez și așa. Eu am un copan de pui cu orez. Am luat și o porție de salată fructe, de fructe. care e pentru 2 persoane. Eu nu pot Da, să da, mănânc. da. Ok. Deci cam asta ar fi. Cu toată asta, cred că e vreo 120.000 de... Nu, e mai mult. Că sunt și sucurile, dar vedem la urmă. A, vor fi și sucurile, da, nu știu, 120.000, vreo 150.000, mai mult nu cred că Adică sunt. vreo 40 de lei pentru amândoi. Da, maxim 40 de lei costă toată asta pe malul mării, deci nu... Ok, poftă mare! Mulțumesc, la fel. Așa, și acum o iei pe lângă barcă înainte și așa a zis omul că pe aici e mai adâncă și poți face. Oh. Mie că ți-o dă la mine. Ah.
Kemarin hujan nggak turun apa? Hai, hai. Itu susu kan? Nanti besok mak turun ya. Hari ini nggak turun, hujan kemarin hujan ya. Oke. Itu aja kan? Oke. Ya, love you. Ada uang ambil uang? Ambil. Am plecat la o scurtă plimbare așa pe jos, pe insulă. Și tocmai aici te-a întâmpinat o maimuțică pe care am reușit să o surprind. Așa câteva secunde. Aici avem un bananier. Da, aici trebuie să mergem în sens invers. Hello. Coconut. Yeah. Acolo se vede. E un canal Da, e un canal. care iese ca un golf din mare. Insula asta este superbă. Și ce am remarcat aici, un lucru extraordinar pentru o insulă sau pentru o regiune din Asia, din Indonezia, am remarcat faptul că aici este asfaltat. Nu sunt gropi, se merge foarte lejer cu tuk-tuk-ul, cu scuterul. Mijlocul principal de transport este scuterul. Ca de altfel în toată Asia, dar aici cu precădere. Și noi mergem așa prin jungla asta, prin... Aici nu e junglă. Da, dar suntem singuri aici. Da, bine, pe insulă sunt mai mulți turiști. Nu suntem singuri pe insulă, insula este foarte mare. Am parcurs de la feribot până la cazarea noastră, în zona Iboi, unde ne-am cazat, aproximativ o oră. O oră cu tuk-tuk-ul. Da. Priveliștea este absolut încântătoare. Mișu n-a bucurat să meargă cu scuterul astăzi. L-a speriat puțin domnul acela. E destul de periculos. Ei, da, bine, e destul de periculos pentru că na, trebuia să-și facă și el turiștii. Na. E și târziu ori, e 5:30, unde mai când să mai pleci? Da, să e mai aduci adevărat. înapoi. Că n-am avut la dispoziție prea multe ore astăzi. Aici pare că, spre deosebire de insula Siau, pentru că e insula cu care putem compara, oamenii sunt puțin mai înstăriți. Da, aia e o insulă numai de pescari și, de adevăr, mai săracă un pic. Aici tot mai vezi case
sau resorturi mai de lux, așa, mai înspre 3 stele. În insula Siau nu vedeai așa ceva. Erau cred că câteva pensiuni, probabil că era și un hotel pe care noi nu l-am accesat, n-am vrut să ajungem acolo. Da, îi zicea Jakarta la fel. Da, probabil acela era singura, Acolo trag mai mult. da, singurul hotel din zonă care... Parte din cei puțini turiști care fac Siaul, insula Siau, care e superbă și mai bine ar fi să rămână așa, nu prea e atinsă de turism și de turiștii foarte puțini și acolo totul e tradițional, e cu musucăii, cu ișoarele pe jos, pe folii. Da, e bine pentru noi, este rău pentru ei. Nu putem spune că ar fi bine să rămână, pentru că ar fi bine să se dezvolte, zic eu, ca să poate fi accesată de mai mulți turiști. Sistemul lor de trai. Nu suferă, adică acolo nu se moare de foame sau ceva, numai că și traiul simplu. Da, și sunt mult mai săraci. Nici aici nu e mult mai complicat, dar totuși un pic e mai... Uite, acum poate reușesc să surprind puțin din viața de seară a acestei insule. Oamenii sunt liniștiți, copiii stau, se joacă. Hello! Hello. Hello! Hello. Este ora 6 seara, aproape că soarele apune. Am ieșit aici în fața bungaloului, aici unde locuim, da? Foarte aproape de cazarea noastră. Am hotărât să facem o cafeluță, pentru că vreme de o oră este aici vremea de rugăciuni. Și restaurantele sunt închise. Ele se deschid cumva după ora 19. Acum este ora 6 și 10 minute. Dar priveliștea compensează orice. Foarte aproape de cazarea noastră, aproape, să zicem, la 1 kilometru, așa ni s-a explicat, mai există un restaurant care e foarte renumit, unde se poate mânca, dar în acest interval, la niciun restaurant nu se poate mânca aici pe insulă. Toate sunt închise. Așa că vom merge în camera noastră și vom face o cafea neagră. Avem un aparat unde putem să să ne preparăm o cafea. Deocamdată să privim împreună apusul de seară. Este superb aici. Aceasta este imaginea de la cazarea noastră. Un apus de soare pe insula Sabang.
Ne savurăm aici cafeaua. Ce ziceți că la masa de seară, unde am mâncat niște pește, am avut și niște musafiri. Pe cine credeți? Ia. Și de o parte și de alta. Pisicile astea două sunt prietene, dar totul până la mâncare.